Aceste imagini incredibile au fost surprinse de locuitorii orașului Sydney. Este vorba despre fenomenul aurora australă. În mod normal, luminile pot fi văzute zilnic în Antarctica, dar datorită unor explozii solare puternice, luminile au fost vizibile până la paralela pe care este situat orașul australian. Aurora polară este un fenomen optic ce constă într-o strălucire intensă observată pe cerul nocturn în regiunile din proximitatea zonelor polare, ca rezultat al impactului particulelor de vânt solar în câmpul magnetic terestru. Când apare în emisfera nordică, fenomenul este cunoscut sub numele de aurora boreală. În mod normal, în intervalele septembrie-octombrie și martie-aprilie, în emisfera sudică, fenomenul poartă numele de auroră australă. Aurora apare în mod obișnuit atât ca o strălucire difuză, cât și ca o cortină extinsă în spațiul orizontal. Câteodată se formează arcuri care își pot schimba forma permanent. Fiecare cortină este compusă dintr-o serie de raze paralele și aliniate pe direcția liniilor de câmp magnetic, sugerând faptul că fenomenul de pe planeta noastră este aliniat cu câmpul magnetic terestru. De asemenea, variabilitatea anumitor factori poate determina formarea de linii aurore de tonalități și culori diferite.